Am revenit a doua parte a emisiunii noastre, în care îl avem ca invitat pe președintele interimar al organizației de la Nehoiu, la PNL. Este vorba despre domnul Mircea Posea, cu care vorbim în continuare despre programul și obiectivele PNL pentru Parlamentul European. Am discutat și în prima parte mai multe chestiuni, inclusiv de modul în care s-a derulat campania. Haideți să continuăm cu obiectivele Partidului Național Liberal. S-a vorbit și la conferința de presă despre bugetul Uniunii Europene, despre, inclusiv despre ce spuneați dumneavoastră la începutul, în prima parte a emisiunii, eliminarea birocrației în privința atragerii de fonduri europene. Se vorbea și de niște burse Erasmus. Da. Este vorba despre niște burse oferite de Uniunea Europeană și Partidul Național Liberal, prin europarlamentarii săi, dorește mărirea acestora de la 1.000 la 20.000. Consider că este o facilitate foarte bună pentru tinerii, studenți. Bine, ei trebuie să depășească anul 2 de facultate, trebuie să știe o limbă străină. Sunt 26 de țări care pot face lucrul ăsta, în care studenții români pot merge. De asemenea, să mai adaug câteva țări, din ce știu eu, Turcia, Liechtenstein, Norvegia, parcă, da. Și se pot face niște schimburi intersociale, interculturale. De asemenea, dă posibilitatea studenților să viziteze anumite țări. Poate fi și partea proastă să rămână acolo, să vadă că este mai bine. Da, partea proastă pentru România și partea bună pentru ei. Da, partea bună asta este că pot lua contact cu lumea civilizată, pot vedea lucruri pe care nu le-au văzut și cu experiența care au acumulat-o acolo să se întoarcă acasă și să le spună și celorlalți ce avem de făcut. Da, interesant este că, uitându-mă pe programul acesta al PNL, și apropo de ce spuneați dumneavoastră, unul dintre obiective ar fi că se va solicita un număr de 40.000 de bilete de călătorie gratuită pentru tinerii care împlinesc 18 ani. Adică să nu rămână și ăștia pe acolo, adică dacă tot vor avea călătorie, bine, duși și întors, dar poate doar se duc. Da, nu știm ce să... Facem oarecum haz de necaz, dar migrația este o problemă. Calitatea oamenilor cu pe fiecare zi ce trece este mai slabă și o percep ca și angajator. Din ce în ce oamenii cu care lucrez se schimbă, se duc dincolo. Sunt foarte puțini oameni care rămân fideli unei societăți, unui om. Și la urma urmei nici n-au de ce. Sunt oameni tineri, sunt oameni puternici, oameni care vor să se realizeze. Vin de acolo, cu mașini, vin. Nu știm neapărat ce fac acolo, dar fac ceva. Probabil ar trebui să trimitem acolo muncitorii calificați. Dar și aici este rău. Dar, dacă nu mă înșel, Sigrid Mureșan a fost cel care a militat pentru aceste transporturi de studenții către Uniunea Europeană. Bun, am văzut că se vorbește și despre spitale regionale de către PNL. Da, n-am vrut să ating prea tare lucrul ăsta. Este vorba despre spitalul de la Craiova, un spital regional, unul la Iași, unul la Craiova și unul parcă la Alba Iulia. Cele trei spitale regionale. Eu am speranța că nu vor rămâne doar aceste trei, vor fi făcute altele, poate vor fi făcute altele și mai aproape de noi, poate fi făcut unul și la Buzău. Avem cu toții. Poate că spuneați dumneavoastră, își propun cât, sau da. PNL-ul își propune cam cât ar putea să realizeze. Exact. Și asta mă face să mă încred mai mult în programul lor. Da, cred că era foarte simplu să spună, domnule, facem 7 spitale și să nu facem niciunul. Aviz celor care știu. Da. Bun. Tot în privința asta a utilităților sau a lucrărilor edilitare, ar fi intenția de a
introduce rețea de gaze naturale în toate orașele României până în 2024, dacă nu mă înșel. Dați-mi voie un pic să vă contrazic, nu este vorba de orașe, este vorba de comune. Da, nu, mă uitam pe program. Nu, este vorba de comune. Se dorește o îndreptare spre gazefierea integrală a României. Nu știu cât se poate face, cel puțin în județ, probabil și la noi, la Nehoiu, ar trebui să fie făcută, dar s-a mai încercat, de multe ori și niciodată nu s-a reușit să se aducă, cu toate că ele, gazele, sunt aproape, sunt la Măgura, la Berca, dar nu s-a reușit niciodată. Și cred că se pot face, dar cu niște costuri imense, și atunci când sunt costuri, proiecte cu costuri mari, sunt greu de, sau foarte greu de realizat, în concepția mea. Da, credeți că ar fi și clienți, adică credeți că ar fi oameni dornici? Bine, gazele sunt așa mai, totuși mai ieftine față de, să zicem, consum de apă, așa am ajuns. Dacă este nevoie, să știți că nu sunt la nevoie numai oameni săraci. Sunt și oameni medici, sunt și oameni rezonabili, oameni citiți. N-am zis în ideea asta, pentru că știu că foarte multe comunități au problema asta. Dom'le, noi nu vrem, că nu avem de ce. Sau cu apă, da, nu. Apă, canalizare, de exemplu. Nu cred că ar fi o problemă să se racordeze un procent mare din populație la gaze. Bun, reabilitarea termică tot din bugetul Uniunii Europene a peste 500.000 de apartamente. Asta este un subiect care ne interesează și pe noi, cei de la Buzău, într-un context în care s-ar putea să se rămână fără agent termic nici măcar pentru încălzirea apei în municipiu, pentru cei care sunt racordați la regia de termoficare. Este o inițiativă curajoasă, consider eu. Nu am discutat foarte mult pe tema asta, n-aș putea să vă dau niște răspunsuri clare și concrete, dar reamintesc, e o inițiativă curajoasă din partea PNL și trebuie să o realizăm. Ne privește pe noi, pe toți, așa este, și trebuie să o facem. La fel cu clădirile cu risc seismic, și noi aveam în municipiul Buzău mai multe, nu știu dacă și la Nehoiu sunt. Sunt ceva. Sunt câteva. Sunt ceva, da. Este și pericolul de la Vrancea, care vine în permanență peste noi. Vedeți că majoritatea cutremurilor sunt în Vrancea, Gurateghi, Nehoiu. Este o zonă în care se aproape zilnic este câte un cutremur. Dar pericol cel mare pentru Nehoiu și pentru Buzău nu cred că îl constituie cutremurile, ci barajul de la Siriu. Așa zice și dumneavoastră? Așa zic și eu. Trăim cu frica asta în permanență. Dar ne bazăm pe ceva, pentru că subiectul ăsta legat de barajul de la Siriu este readus din anii, nu știu câți ani, în actualitate. Chiar acum 2 săptămâni, dacă nu mă înșel, mai venit o informație din asta. Și prefectura m-a transmis un mesaj destul de puternic, că nu este cazul să ne îngrijorăm. Nu sunt un specialist, dar din ceea ce citesc, ceea ce aud de la oameni care chiar se pricep, există o îngrijorare permanentă. Bazată pe ce anume? Bazată pe faptul că sunt anumite aluviuni care vin, care s-au strâns, de asemenea s-a colmatat barajul, s-a ridicat, nivelul apei s-a ridicat foarte mult și există posibilitatea ca presiunea să poate să dezvolte o rupere a acestuia în anumite condiții și de cutremur și de ploi abundente. Da, în condiții extreme, da. Da, da. Dar și normale, există posibilitatea astea. Lucrurile astea trebuie să fie calculate de către cei care se implică, care știu, de ingineri în domeniu. Sunt acei ingineri care până acum au făcut tot felul de... Să ne bazăm pe ei până la proba contrarie, dar sunt și interese mari pe energie, să nu ascundem și lucrul acesta. Și cine ar câștiga, Doamne ferește, într-o catastrofă de genul ăsta? Adică, totuși, cine ar avea de câștigat? Așa este, dar banul este ochiul dracului. Și asta e adevărat. Bun. De autostrăzi spunea și în prima parte a emisiunii. Da, da, da.
Da, se vorbea, s-a vorbit clar. Dar m-aș dori să văd și eu prima autostradă în România cu fonduri europene. Da. S-a vorbit în permanență despre ruta Sibiu-Pitești, care este o rută chiar foarte, foarte așa străbătută de multe, de multe autovehicule și în special de cei de la Pitești, de la, de la Dacia, care au un interes extraordinar să poată să ajungă cu mașinile într-o unitate de timp în Europa decentă. Da. O altă autostradă cu mare, Brașov. Da, se vorbește mult despre, despre ea, este greu realizabilă. În discuțiile cu colegii noștri europarlamentari nu am discutat despre această autostradă și nici n-am primit nicio informație. Da, sau Târgu Mureș și Iași. Da, ei, noi ne referim mai pregnant la tronsonul de autostradă, am spus Sibiu-Pitești, care considerăm că ne va aduce mare avantaje și va lega foarte bine și de, de portul din Constanța. Și va fi o deschidere extraordinară. Bun, mai avem o săptămână de, de campanie. Vă întrebasem la începutul emisiune de cum credeți că va fi prezența la urne? Da, cred că va fi... Poate miza nu este atât de importantă pentru cetățeni, nu? Da, există și o anumită nemulțumire, există și oameni care își doresc schimbarea, cel puțin la nivel declarativ. Ați văzut și PNL-ul și PSD-ul, toată lumea declară că va fi undeva media națională 39,3. Da. Cred că la Nehoiu va fi mult mai mare, va fi undeva peste 50%, poate chiar 60% și lucrul ăsta ne poate ajuta. Bun. Legat de zona asta politică, faptul că Partidul Național Liberal face parte din marea familie PPE, da? A popularilor europeni. Da, da, da. Păi Partidul Popular European este cel mai mare și cel mai influent partid la nivel european. El, PNL-ul, are norocul că face parte din acest partid și a câștigat locul față, să zicem, de celelalte partide care sunt marginalizate, respectiv ALDE, PSD, în care chiar domnul Timmermans, care este socialist, spune într-un interviu că PSD n-ar merita nici măcar un vot. Da, el are și, are și un interes, domnul Timmermans. Este posibil, dar socialist... Adică interesul spui... politic este clar și în ceea ce îl privește pe domnul Timmermans, sunt alegeri acum pentru președinția Comisiei Europene. Da. Bine, candidează și Weber ăsta, care e de la Populari. Și e destul de bine văzut, din câte am constatat. Da, asta cred eu, că Partidul Național poate reprezenta cel, ne poate reprezenta cel mai bine la nivel european, la momentul ăsta, și, și pe termen scurt, și pe termen, și pe termen mediu, deoarece, clar, este singurul partid agreat de Europa. Da, poziția asta PNL în ceea ce privește România în Uniunea Europeană, care este? Este pro-europeană. Deci pro-european. Da. Și când vine UE să ne zică ce ar trebui să facem, noi ce facem? Păi, noi trebuie să avem oamenii capabili să poată să opună rezistența atunci când trebuie și să se lase, să se lase mai ușor și mai moale atunci când nu trebuie. Avem nevoie de negociatori, avem nevoie de oameni, de specialiști în toate domeniile care să poată să răspundă. Nu avem nevoie de oameni manipulabili. Partidul Național Liberal are o echipă puternică, solidă, în care se regăsesc toate clasele sociale și avem și negociatori. Uitați-l pe domnul Sigrid Mureșan, care a fost negociatorul șef pentru bugetul Uniunii Europene. Deci, clar, sunt
oameni serioși și care pot face lucruri bune în situația asta. Eu sunt un fan al Uniunii Europene. Fără a crede că am ceva cu Rusia sau cu, sau cu altcineva. Nu. Relații economice putem avea cu toate statele. Chiar este o și Rusia reprezintă o forță. Și China reprezintă o forță. De ce să nu, la nivel de business, de afaceri, de, să nu avem niște relații normale cu fiecare dintre vecinii noștri. Dar eu, ca și creștere, ca și fond, sunt pro-european. Și realist. Da. Până la urmă trebuie să fie un echilibru. Nici să stai cu capul plecat, dar nici să... Nu cred că... Nici să deranjezi nu cred mai că... mult decât trebuie. Că ia componența candidaților noștri, europeni... Nu, zic la modul general, adică trebuie la modul... întotdeauna în astfel de situații trebuie să ai foarte, cum am spus și noastră, foarte buni negociatori, oameni care știu cum să pună problema în fața celor din Comisia Europeană, că vedeți și dumneavoastră tot interesul ăsta politic primează și la nivel de Uniune. Ca și acolo totul, Parlamentul ăsta tot politic este, nu? Da, Partidul Național Liberal este pregătit pentru a prelua guvernarea și a o face în bune condiții la orice moment. Avem specialiștii care ne trebuie, avem oameni care ne trebuiesc și v-am mai spus, suntem singurul partid care chiar putem să facem ceva și să depășim PSD-ul. Mulțumesc pentru prezență. Vă doresc în continuare pentru ultima săptămână de campanie un succes și succes și la alegeri cu PNL. Le mulțumim și celor care ne-au urmărit. Rămâneți pe Campus TV. În câteva minute urmează o nouă ediție a emisiunii de ale Buzianului cu Magda Ionescu. Să aveți un weekend excelent. La revedere!